Salut! Următorul tutorial te va învăța cum să câștigi bani cu ianotițe.ro. Pentru început nu trebuie să faci nimic nou decât să continui să mergi la facultate și să iei notițe la cursurile tale. Acestea pot fi luate pe hârtie sau direct în format electronic. Indiferent de opțiunea ta, sigur va fi un prieten care te va invita în oraș la o bere. Din păcate, tu îl vei refuza din cauza că nu vei avea suficienți bani, dar odată ce intri pe www.ianotițe.ro, această situație este pe cale să se schimbe. Nu trebuie să faci decât să urmezi acești 5 pași simpli. 1. Creează-ți un user și o parolă pe website. 2. Uploadează materiale PDF sau Word în fișierul destinat universității, cursului respectiv anului tău. 3. Alege câte monede ianotițe costă fiecare material. Aceste jetoane electronice reprezintă unitățile de măsură cu care se fac tranzacții pe website-ul nostru. 4. Atunci când alți utilizatori îți oferă jetoane pentru notițele tale, tu le poți transforma în bani reali. Aceștia vor fi transferați în contul tău de PayPal instantaneu la alegerea ta. 5. Userii ce îți downloadează notițele îți vor da un rating pe ceea ce le-ai vândut, așa că nu uita să uploadezi materiale cât mai de calitate pentru a avea clienți și în viitor. De asemenea, noi verificăm periodic calitatea notițelor uploadate pe website, așa că te rugăm să ai grijă ce uploadezi online. În concluzie, notițele tale se transformă inițial în jetoane electronice, care mai apoi se transformă în bani. Odată ce câștigi acești bani, poți merge liniștit la acea bere cu prietenii tăi. Pentru că îți oferă posibilitatea să câștigi bani fără să ai nevoie de un job part-time, ianotițe.ro este într-adevăr prietenul cel mai bun al studentului.